Vorbim despre căpușe, un subiect nu tocmai prietenos, dar pe care trebuie să-l luăm în discuție. Căpușele sunt peste tot. Deci nu e o chestiune că ne putem proteja de ele. Se iau pe haine în timp ce mergi într-o drumeție prin pădure sau prin munți. Le putem lua chiar și în oraș, în grădină și nu numai. Și din parcuri, și de pe stradă. Noi am luat... Sunt tot felul de animale purtătoare de astfel de insecte și în special șobolanii și altele. O să-mi spuneți, bun, și câinii și pisicile le au, într-adevăr, dar în momentul în care avem un animal de companie, căpușele vor sta pe acel animal, vă spun eu din proprie experiență. Căpușele au stat, întotdeauna s-au suit pe ele și mai puțin pe noi. Și le-am scos, normal că nu le-am lăsat să stea cu căpușele pe ele, dar pur și simplu primăvara și toamna erau plini. Doi motani plini din cap până în tal, deci așa ceva eu n-am văzut de când e lumea și pământul în ultimii ani. Și mai veneau și pe noi, însă erau foarte mici sau noi ne verificam în fiecare seară și acum o facem tot așa, primăvara și toamna când este mai răcoare, dar și fiindcă sezonul se lungește câteodată și până în iunie-iulie le găsești pe tine. Le căutăm, ne controlăm fiecare seară sau dacă nu reușim în seara aia, în următoarea zi și tot așa. Important e tot timpul să avem o privire, să nu cumva să se fi prins vreuna de noi. De ce? Fiindcă acesta este un sfat dat de doctorul Pavel Chirilă, de care toți am auzit și care îmi spunea așa. Cândva în trecut am fost la o consultație la dânsul și îmi spunea așa: nu lăsa căpușa să stea 48 de ore pe tine, mai mult de 48 de ore pe tine sau pe copil. Este foarte important să fie extrasă corect. Nu trebuie neapărat să vă duceți la urgență pentru acest lucru, puteți și voi acasă, fiindcă e foarte simplu, sunt acele unelte care se găsesc în farmacie, cu care se pot scoate ușor și nu neapărat în farmacie, erau niște unelte mici așa verzui pe care le-am găsit pentru animale, foarte bune și pentru oameni, mai bune decât altele. Nu folosiți varianta cu, asta am auzit-o și din alte părți, varianta cu chibritul sau cu alte cele. Unealta aceea este foarte bună, nu o lăsați 48 de ore pe voi. Asta era lucru care mi l-a subliniat de mai multe ori. Și este foarte important, dacă ați fost mușcați și poate dacă v-a ieșit acel test pozitiv, să faceți foarte multă mișcare, fiindcă sângele se regenerează de la an la an și dacă astăzi poate v-a ieșit testul pozitiv, la anul nu veți mai avea nimic, dacă veți reface acel test. Testul acela mai complicat, nu teste din acelea simple. Și așa am făcut și noi. La un moment dat eu pățisem și mi-am făcut testul și la 2 ani după aceea mi-am refăcut testul și nu aveam absolut nimic. Și este foarte important să știm regula de bază, să nu rămână 48 de ore pe noi, să le scoatem, să verificăm și animale de companie, să le scoatem de pe ele și să nu credeți că în momentul în care cade pe animale de companie se vor urca pe noi. Se vor duce tot pe ele, deci vă spun sigur din proprie experiență. Am țânțare aici. Așa. Și să nu stăm cu frica aceea continuu, fiindcă spunea și dânsul, frica mai mult ne distruge și ne omoară, faptul că, tensiunea, aoleu, se va întâmpla, nu mergem prin pădure, că urmează să fim mușcați de căpușe, sau aoleu, o să luăm căpușe. Mai știu alte modalități prezentate de alți oameni, își puneau pantaloni deschiși la culoare și sus sau în partea de jos, știți că ele sar de pe diverse fire de iarbă, își puneau bandă adezivă. Știți că e bandă din aceea dublu adezivă și le puneau pe pantaloni, erau fost super caragioși, dar asta era, spuneau că ca și prevenție, uitați acolo câte sunt pe banda aceea, deci nu aveam nicio problemă, erau toate acolo prinse. Și da, nu trebuie să intrăm în panică, trebuie să facem ceva în acest sens, este absolut clar. Dar v-am spus, lucrurile acestea se pot rezolva în felul acesta și sunt și soluții naturale împotriva căpușelor, împotriva țânțarilor, tot felul de spray-uri. Într-adevăr, nu sunt atât de 100% eficiente, fiindcă ni s-a întâmplat și nouă să ne dăm cu acele soluții. Am încercat tot felul. Să nu mă întrebați ce variante, ce și cum. Pe Rovigan Mall găsiți o parte din aceste variante care... Magazinul care partener tot timpul aduce soluții noi, naturale, 100% naturale, dar tot timpul aduce noutăți, fiindcă cele din trecut poate nu mai funcționau sau au funcționat o perioadă și după aceea oamenii au spus,
au mers așa o perioadă și după aceea parcă la țânțarii ăștia tigrați nu mai funcționează lucrurile astea și atunci a trebuit să ducă alte substanțe naturale mult mai puternice, câteodată duble, triple în concentrație. Concentrație de obicei de uleiuri aromatice foarte puternice, fiindcă tot ce înseamnă căpușe, țânțari, tot ce intră la categoria pest nu suportă mirosurile puternice, uleiurile aromatice. Și atunci noi chiar am făcut un video meu prea lung, dar trebuie să spun și lucrul acesta. Luam mentă din curte sau rozmarin sau busuioc și ne frecam pe piele sau pe picioare. Dacă mergeam în picioare goale prin curte și știam clar că nu se vor sui pe noi, sau înainte de a pleca în pădure, toată zona aia până la genunchi frecată cu tot felul sau dată cu spray cu uleiuri aromatice. Deci cam așa despre căpușe. Încercați și voi aceste lucruri și puteți să împărtășiți în comentarii ce v-a ajutat, ce v-a fost de folos când vine vorba de lupta împotriva căpușelor.